Bun găsit la Fresh Refresh! Veganismul prinde rădăcini și pe un tărâm al laptelui și al cărnii, precum Israel. Este titlul unui reportaj publicat de BBC.com. Jurnaliștii străini relatează cum patroana unui local a schimbat complet meniul pentru clienți după ce a devenit ea însăși adepta dietei vegan. Mai mult, soldații israelieni primesc și ei porții de mâncare mult mai sănătoase. Israelul, un stat cu mai mult de jumătate de suprafață deșertică, defavorizată deci de climă și de resursele de apă, dar un stat cu agricultură bogată grație mecanizării și irigațiilor. Oamenii acelor locuri sunt pasionați de creșterea de păsări și bovine, dar sunt recunoscuți și drept cei mai mari vegani ai lumii. 60% din banii care ajung la stat provin din culturile vegetale și numai 40% din creșterea animalelor și din produsele animale. Produsele agricole principale sunt citricele, măslinele, vița de vie și cerealele. Patroana unui local georgian din Tel Aviv și-a spus că e momentul să fructifice și mai multe resursele țării și să schimbe meniul clienților. BBC.com relatează că Nana Shrier a introdus meniul vegan după ce ea însă și-a adoptat acest tip de alimentație. Afacerea ei este acum mai de succes ca niciodată. Potrivit BBC, Nana Shrier consideră că a consuma carne este inuman și nesănătos. Este motivul pentru care folosește conopida în loc de pui în unele feluri de mâncare. Are chiar și varianta vegană a celebrei shawarma. Nana crede că mâncarea vegan oferă energie și inspirație la lucruri frumoase. Există și soldați vegani în Israel, după cum titrează BBC.com. Forțele de apărare israeliene au început să ofere porții generoase de meniuri vegan. Unii soldați scriu acasă că sunt mulțumiți că primesc cușcuș și linte în loc de șnițel și shawarma. Este și acesta un mod de a trăi viața altfel. Șeful organizației israeliene Vegan Friendly susține că doar 5% dintre israelieni sunt vegani, dar că cifra este în creștere. Israelul are în jur de 400 de restaurante vegan, inclusiv prima pizzerie cu specific din lume. Sunt Alexandra Păcuraru și vă aștept în continuare pe Facebook. Iubiți natura, ne face bine!